Dacă aș fi președinte, frate, prima lege e clară. Toți idioții cu funcții la munca de șantier fără bani, bă. Nu mai avem politică, doar circul în main host. Și în loc de voturi bag un test. Ești prost? Dacă eram președinte, luam poporul la mișto. Făceam conferințe pe live cu joint un colț. Eu îi puneam pe senator să cânte manele cu dedicații. La fiecare minciună 10 flotări în fața unei generații. Legi, da, dar după o sticlă de vin, cu dreptul la nervi și obligația să nu fii cretin. Bughetul îl investesc în muzică și un studio național, că e mai sănătos să bați toba decât palma cu un parlamentar. Eu dacă eram la Cotroceni, trăgeam cu Glock în aer. Făceam briefing de presă cu beat-uri și o citea orice fraier. Îi puneam pe miniștri să fure, dar la vedere live pe TikTok să-i voteze după pedepse severe. Aș tăia pensii speciale, dar cu ghilotina de glumă. Și-aș da poporului cât un vulcer la paranoia și spumă. Guvern de golani, clar, Constituție în graffiti cu un articol unic. Nu fi băunul, dar șpagă fi nitty-gritty. Dacă aș fi președinte, frate, prima lege e clară. Toți idioții cu funcții direct la munca de șantier fără bani, bă. Nu mai avem politică, doar circ cu biletul în urnă. Și în loc de voturi bag un test. Ești prost? Hai în tribună. Dacă eu eram bossul, băgam statul în studio. Făceam legi pe beat, iar corupții în lefren, bro. Educam prin bas, nu prin PowerPoint mort. Și băgam la bac freestyle în loc de eseu de orice sort. Fiecare director de școală, obligatoriu rapper, să știe să scoată un adevăr în 4 rime și un haia eter. Nu poți schimba lumea cu protocol și cravată, dar poți cu un vers bine pus și o mamă de bătaie bine meritată. Ștefan președinte, bră, fumez pe balcon, iau diploma cu marihuana și o dau cadou la popor. Legalizez tot ce doare, interzic tot ce prostește și bag în pușcărie cu selfie-uri și gură căscată firește. Ai schimbat steagul cu ceva mai chill, umblându pe fundal cosmic să zic că stay calm, be real. Și la final, dacă mă întreb ce-aș lăsa după mandat, un joint aprins și un vers fiom, nu dobitoc îndopat. Dacă aș fi președinte, dar nu sunt, așa că merg la vot cu nervi și o înjurătură în gând. Poate nu schimb lumea cu rime, dar o zgârie frumos și până vine revoluția, un beat-ul mai gros.